Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi vom vedea de ce aceste uscătoare de rufe Whirlpool încep să dea după un anumit timp eroarea de filtru înfundat. Să vedem și noi cum se poate rezolva acest problem și care este problema. Verificăm în continuare de desubt unde mai are un filtru care, din construcția lui, nu a fost bine gândit și făcut, deoarece are găuri, se prinde prin niște găuri care se lărgesc, sau el când se înfundă mai runde mai făcând să ia o ia pe lângă găurile acestea. Și toate scamele și toate astea se depun aici, în interior. Și circulația aerului este obturată. Pentru a ajunge în partea interioară va trebui să desfacem complet tot acest uscător. În această parte se află compresorul și motorul, care este un motor controlat de o placă electronică. Și aici avem un compresor care generează presiunea necesară și face ca freonul să circule. După cum vedeți, și acolo este înfundat, sunt depuse scame. Vor trebui curățate și acele scame. Vin aici. Așa. Vom face un deep cleaning. With smoke control while we working. We're doing rolls while we working. With special K when we working. We're doing K while we working. With smoke control while Vom deconecta mufa principală și vom scoate acest capac. Gata. Vom scoate acest capac. Mașina nu a fost foarte mult timp. Și totuși, datorită de o parte și exploatării intensive și defectoase, dar de parte și slabei calități și a designului, se aplicare. Pentru a curăța trebuie să demontăm toate jurul acestea. Dar este o grămadă, se pare.
Firea asta trebuia scoasă dinainte, dar mă rog. Și asta o să o punem deoparte. După ce am înlăturat grătarul ăsta, se vede că atât aici, cât și în profunzimea lui, inclusiv în partea din spate, sunt depuse scame care se înlătură foarte simplu. Bineînțeles, după ce îl demontezi. Kilograme de scame. Am scos uscătorul afară pentru a-l curăța cu puțin încet. Am pus o pungă pe motor, să nu este riscul ca motorul să se ude.